Deci suntem din nou în emisie, am arătat și fusese femeia asta, o damă de companie, o prostituată, deci nu fusese profesoară de desen, deci era născută în 1911, cam de pe la 15-16 ani, practicase meseria asta de prostituată în timpul regelui. Acum trebuie să spunem până când au fost prostituate la Iași, iar dacă pleacă regele în 1948, meseria asta este cumva trecută în umbră, dar eu am văzut, deci când am venit în Iași, aveam cam 3 ani, în 69, deci cabinetul unei prostituate care era acolo, cam unde este casa pensiilor, acolo le-am văzut și pe ele cum erau îmbrăcate, să spunem, în negru, se duceau la o biserică a lor, deci în 1969 meseria asta nu fusese eradicată. Deci meseria de prostituată nu fusese eradicată. Bineînțeles, eu am avut după aia, când eram mic, discuții foarte dure cu tata, deci că eu văd atitudinea ta în perspectivă, că nu vrei să fii casa, că duci așa, să spunem, un fel de politică de asta, de, să spunem, umilirea casei tale, a propriei tale familii, a început să spună, nu, drag, să vezi, târfile astea sunt răzbunătoare. Ele pot, nu, drag, târfile intră la furt calificat. Deci la furt calificat, deci femeia asta, practic, l-a deposedat pe tata atunci, deci cam prin 1968, de 56.000 de lei, deci prețul unei garsonieri, nu erau nici de la Comitetul Județean de Partid unde mai lucrase, deci nu erau nici de la rețele electrice, nu erau nici de la niște proprietăți din astea care spunea că îi le dădus Antonescu la început la toți ofițerii niște primi de război, erau banii lui care îmi reveneau mie. Asta am vrut să arăt, deci o garsonieră, am arătat aici, deci cum cam dispăreau în salariu, lucruri dezgustătoare s-au petrecut în casa asta și bineînțeles pe un parcurs foarte mare timp din 53 până în 73 și s-au petrecut și cu rudele, am arătat, criminalii din partea lui mama și din partea lui tata, care acum au vrut să mă scoată din casă, să mă omoare și să împartă averea, să spunem, de vreo 200.000 de euro în vreo 10 părți.